A da, ne arătăm unde. Stai de jos. Ioi. Stai mă, mai împachetă de asta. Te chiar jos, mai pulă, te chiar jos, mai pulă. Tu te faci spate, mai pulă. Spală-te după mură. Așa e. Uite de asta. De cât am acasă. Ce drept. Nu e acasă, mă pulă, cum se șește. Hai, doamne! Vreau să vină la lumină, mă pulă. Bă, ce-a fost ăla de la mă? Bă, stau acolo în pom. Ce l-au făcut? M-am avut în cursul pe zi. Dacă volă pe tine, Doda. Auzi. Ce pula, Doda. Doda, uite că vine o mașină, n-ai curaj să-i arăți curul, mă, pulă. Ba, pula, de-ai curaj. Doda, a murit cineva, ia uite. Ce, mă? Ce gest? Ce gest? Eu la Doda, iată-l, hopa, ce... Du-te, Viță, fugi! Du-te, ia și duci. Dă ce pula, Doda. Filmează-mă, filmează. Dă ce pula, Doda. Băi, copile, ai copii. Vine aici. Asta, mă. Vine aici. E aici? Vine aici. Bă, vine aici. Dă-l, Doda. Hai, vezi că e tot al meu aici? Uite, nu trebuie să faci gestul de asta. Da? Da, ce-am făcut, mă? Ce-ai făcut? Hai că eu filmez, hai de mărturie, mă. Filmează. Hai, e unchiul tău aici. Hai, film. Ce? Madele acum am sosit. Am fost plecat. Băi, Ce-i, mă, ce-am făcut? ce mi-ai făcut? Băi, Miță, nu mai filma, mă, că m-am pus la camera ta. Da? Bă, Miță, frate, atenția. Ia să ai de pe poartă. Ce? Fost aici la mine? Cine a murit? Mi-a murit pula sau ce-a murit? Băi, după ce te-au scos, poți să zici că s-a murit pula. Yo.